snuggled up together like the birds of a feather would be. Cumpărăturile au început cu nervi din cauza numărului mare de mașini din jurul pieței centrale. Oamenii au stat în ambuteiaje sau au mers pe jos cartiere întregi. Ați venit cu microbuză? Da. Și unde v-ați coborât? Aici, nu departe. Ați stat în ambuteiaj? Da. Câte cartiere ați mers pe jos? Două, trei. Ajunși la piață, oamenilor nu le-a fost deloc ușor. Statul la coadă, îmbulzeala, chinul căutării celor mai bun preț, toate au transformat cumpărăturile într-un stres enorm. Salam, ouă, șuncă, legume, fructe. De multe ori lista de cumpărături pregătită de acasă la piață nu coincide cu ceea ce se pune în sacoșă și nici cu prețurile afișate de comercianți. Așa că unii fie au renunțat la unele bunătăți de pe masă de Revelion, fie au scos mai mulți bani din buzunar. Ei, am mai vrut carne sau de carne foarte scumpă. Și ce ați cumpărat? Eu am niște ciorutele cele mai ieftine, la creșturi. Pensiile nu sunt mari, așa că nu mult am cheltuit, 200 de lei. Da, ce ați fi vrut să mai cumpărați și nu v-au ajuns bani? Măcar ceva de carne. Și n-ați cumpărat carne? Сколько денег хотите потратить сегодня? Как можно меньше. У меня старуха строгая. Она такие предъявляет требования, все принеси, и чтобы деньги целы были. În topul vânzărilor au fost produsele necesare pentru salata Olivier, care nu lipsește de pe masa de Revelion a moldovenilor, iar la unii bugetul s-a ridicat și până la 2000 de lei. Ați cumpărat tot ce-i pe listă? Tot am cumpărat. V-au ajuns bani? Ne-au ajuns. Sau ați mai tăiat acolo? Am mai tăiat ceva. Am ieși ceva în luat de acasă. Cam cu scumpete asta, cam cu 1000 nu ieși. Câți bani ați pregătit să cheltuiți? Of, Doamne, cam vreo 2000 de persoane. În jur la 1000 de lei, eu mă gândesc că cât cu brăduț, cât cu astea, gândesc că să fie normal așa. S-a scumpit foarte repede în câteva zile. Ce-i scump? Verdeața. Roșiile până la anul nou erau 20-25, acum 35. 50 de lei kilo, Doamne ferește, nu poți mânca la anul nou în chipie normal. La cumpărături l-am întâlnit și pe moldoveanul de origine africană, John Onoje. În noaptea dintre ani, acesta va sărbători cu mămăligă. Ce mâncare o să faci de anul nou? Mămăligă am cumpărat, carne am cumpărat de porc, de vită, șampan și așa. Câți bani ai cheltuit? Mult. Cei care nu au reușit să meargă astăzi la cumpărături o pot face și mâine, când piața va fi deschisă, deși lunea nu lucrează.